Am văzut de multe ori în filme o scenă care m-a intrigat de fiecare dată. Este vorba de clișeul în care cineva aflat în apă este electrocutat, și nu ușor, ci cu tremurături serioase, atunci când în apa respectivă fie cade un aparat electric, fie un conductor electric. Pentru asta am simulat aici o cadă plină cu apă, în care la un capăt se află bornele unui aparat electric conectat la rețea. Exagerând condițiile reale și veți vedea de ce, am depărtat bornele acestui aparat la circa 10 cm una de cealaltă, lucru care în realitate nu se întâlnește niciodată. În primă fază am folosit apa de la robinet și un vas cu diametrul de numai 15 cm, fără a se pune problema unei căzi de baie ce are cam 1,5 metri lungime. Deci la doar 15 cm distanță de aparatul electric căzut în apă ni se poate întâmpla ceva? Ei bine, conectând cei doi electrozi la rețea și așezând bornele multimetrului la o distanță egală cu lățimea unui deget, am început să măsor diferențele de potențial din apă. Surpriză! La distanța asta, tensiunea măsurată a fost de doar 7 volți. Dacă mă duc cu bornele multimetrului chiar între electrozi, acolo unde tensiunea ar trebui să fie maximă, valoarea crește doar până la mai puțin de 40 de volți. Ok, dar dacă nu este un deget, ci talpa piciorului? Păi în cazul acesta avem cam 10 cm, iar cei 40 de volți apar încă de la distanța inițială. Apropiindu-mă de electrozi, tensiunea crește până pe la vreo 100 de volți, care în continuare nu este nici critică, dar nici prea comodă dacă aș fi avut piciorul în această apă. Dar tehnologia ca tehnologia, practica nu cumva spune altceva? Păi dacă la 15 cm distanță nu se simte chiar nimic, pe măsură ce ne apropiem de electrozi încep să apară furnicăturile, senzația fiind însă insuportabilă abia de la 30 de volți în sus și asta doar pe marginea unghiei, unde terminațiile nervoase sunt mai la suprafață. După câteva zeci de secunde, mai deranjantă mi s-a părut temperatura apei, ce a început să crească semnificativ. Fără legătură cu electrocutarea, am zis ok, dar ce înseamnă în termeni fizici și mai ales cum se manifestă această tensiune. Aici am un LED fixat într-o bucată de polistiren, astfel încât bornele acestuia să traverseze polistirenul și să intre în contact cu apa. Dacă la distanța maximă cei 7 volți nu sunt suficienți pentru a-l aprinde datorită rezistivității apei și implicit curentului foarte mic, pe măsură ce apropiem LED-ul de electrozi, acesta revine la viață. Mai interesant de atât este însă alt aspect. Prin LED trece curent doar dacă bornele lui sunt îndreptate fiecare spre un alt electrod, doar așa apărând o diferență de potențial între borne. Ok, toate bune și frumoase. Dar dacă ne aflăm în apă sărată, știut fiind că aceasta conduce mult mai bine curentul electric. Păi în acest caz diferența de potențial rămâne fix aceeași, doar curenții prin lichid fiind de data aceasta mai mari. Dacă adăugați prea multă sare în apa de test, pățiți ca mine, care am pierdut din vedere faptul că firele sunt mult prea subțiri pentru a rezista la un astfel de curent. Schimbând firele și fără a mai face de data aceasta abuz de sare, am reluat întregul test. Pentru o mai ușoară explicație a fenomenului, am comparat ce se întâmplă în vasul cu apă cu liniile de câmp magnetic ale unui magnet. Astfel, aici fiecare linie de câmp reprezintă un traseu de curent prin lichid. Dacă LED-ul întrerupe un astfel de traseu, curentul ce ar fi străbătut lichidul acum traversează LED-ul și îl aprinde. Dacă îl așez însă perpendicular pe așa zisele linii de curent, el nu mai întrerupe nimic, între bornele lui nu apare tensiune și implicit nu se mai aprinde. Intensitatea cu care se aprinde este ușor de explicat tot pe acest model. Ca orice conductor, și rezistivitatea apei este proporțională cu lungimea traseului străbătut de către curentul electric. Dacă prima linie de curent are o lungime oarecare, pe măsură ce ne îndepărtăm de electrozi, aceste trasee sunt din ce în ce mai lungi, deci au rezistență mai mare și implicit sunt traversate de curenți mai mici. Pe de altă parte, tensiunea dintre electrozii scufundați se împarte la numărul de unități de distanță dintre bornele LED-ului. Cu cât mă îndepărtez mai mult de electrozi, cu atât traseul este mai lung, deci mai multe astfel de unități de distanță și implicit tensiune mai mică pe fiecare unitate. Deci scade și tensiunea și curentul la bornele LED-ului. Revenind la experiment, cele spuse sunt foarte ușor vizibile creând un ușor vortex în apă și așezând LED-ul în mijlocul acestuia. Pe măsură ce se rotește, se aprinde și se stinge succesiv. În concluzie, un aparat electric alimentat la priză și căzut în apa în care ne aflăm ne va curenta doar dacă vom nimeri cumva între aceste fire, încăpând cât mai bine în spațiul respectiv. Puțin cam imposibil, right? În altă ordine de idei, dacă apa este sărată, vom începe să simțim curentul de la o distanță ceva mai mare, dar doar de ordinul centimetrilor. Tot în conformitate cu cele demonstrate, efectul va fi cu atât mai pronunțat cu cât vom fi așezați mai în lungul liniei dintre bornele scufundate ale aparatului. Cum însă în realitate distanța dintre bornele expuse la contactul cu apa ale unui aparat electric sunt de ordinul milimetrilor și în niciun caz nu vom încăpea între ele, aș spune fără teama de a greși că în niciun caz nu te poți electrocuta în aceste condiții. Dacă vorbim despre apa sărată, mult mai repede am fierbe odată cu supa în care ne-am aflat decât am muri electrocutați, pentru că și acesta este un aspect.
Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați și veți primi notificări de fiecare dată când voi încărca filme noi. De asemenea, aștept orice fel de comentarii, sugestii sau întrebări, iar un share este oricând binevenit. Mulțumesc!